Salutare și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Lăcrămioara, iar astăzi vă voi vorbi despre ce urmează după Moldescu. Astăzi port această coroniță minunată din floricele uscate de la Floralo Atelier. Dacă vă doriți și dumneavoastră o astfel de coroniță, puteți intra la ei pe site, pe floralo.ro. Au mai multe lucruri minunate, coronițe pentru ușă, buchețele de flori, foarte multe lucruri pe care le puteți oferi în dar sau să le cumpărați chiar pentru dumneavoastră. Am vorbit deja într-un videoclip anterior despre motivele pentru care am închis Moldescu, dar astăzi vreau să vă spun ce urmează, pentru că nu este finalul, ci este de fapt un nou început. Am trecut printr-o perioadă destul de ciudată, imediat după ce am închis magazinele. Este greu ca antreprenor, ca o persoană ocupată 24 din 24, 7 din 7, să rămână dintr-o dată liber. Liniște, să nu trebuiască să faci facturi, să nu trebuiască să răspunzi la mesaje, să nu trebuiască să preiei comenzi, să organizezi oameni, să tai materiale, să faci comenzi de materiale. Este pur și simplu liniște, o liniște care a fost destul de greu de gestionat pentru mine. Pur și simplu nu știi de unde să te apuci și în ce direcție să o iei. Dar acum că s-au potolit cumva apele și a trecut ceva timp, vreau să vorbesc cu voi despre direcția în care se va duce acest conținut pe care voi continua să-l fac, și anume videoclipuri și postări pe paginile mele de socializare, pe Instagram, Facebook și TikTok, unde mă găsiți încă sub denumirea Moldescu. Pentru că Moldescu nu era pe rafturile din magazin, și Moldescu a fost și rămâne în continuare aici. De acum vreau să creez conținut despre ce voi face în viitor în viața mea. Vreau să creez conținut despre stil de viață, vreau să vă povestesc în continuare pe canalele mele de socializare despre lucrurile pe care le-am învățat la Moldescu, lucrurile materiale cu care am rămas de la Moldescu. Am câteva lingerii minunate de pat, cum este aceasta cu iepuraș verde, care am făcut-o în perioada sărbătorilor pascale, dar este o lingerie care poate fi folosită în tot timpul anului. Am rămas și cu această păturică roz și pufoasă pe care o folosesc și acum și mai am multe alte lucruri, inclusiv draperiile din camera asta sunt făcute la Moldescu, am și prosoape de la Moldescu, am mai multe lingerii pe care vreau să vi le arăt într-un videoclip viitor, dar astea vi le voi prezenta cel mai probabil pe TikTok, Facebook și Instagram. Vreau să vă povestesc și lucrurile la care ar trebui să fiți atenți atunci când cumpărați o lingerie de pat, cum ar trebui să fie materialele, cum ar trebui să fie cusăturile și, în general, când doriți să faceți achiziții, să vă gândiți la sustenabilitatea lor, la perioada în care le veți folosi. De exemplu, dacă alegeți să cumpărați din comerț o pernă 50x70 cu umplutură sintetică la 20 de lei, o să vă țină cel mai probabil un an, maxim 2, pentru că acea vatelină se tasează în timp și nu mai este ca o pernă, este ca o bucată de material groasă. Nu mai este pufoasă. În schimb, dacă alegeți să cumpărați o pernă cu pene și puf de gâscă, cum aveam noi la Moldescu, cu 30% puf și 70% pană, și cu coștei buni din bumbac prin care nu iese pana, o să observați că este o pernă pe care o puteți folosi 10 de ani, exact așa cum se făcea odată pe vremea bunicilor noștri, când făceau o pernă și o dădeau din generație în generație. Și atunci, dacă calculăm costul de 20 de lei la 24 de luni, va rezulta un cost mai mare decât 80 de lei împărțit la 50 de ani. Deci, cumva, în consecință, prețul mai mic nu este mai mic pe termen lung. Și eu vă încurajez să fiți atenți la lucrurile de genul acesta, pentru că la buzunar, în timp, se cunoaște. Acum vreau să vă spun care este direcția noastră personală de acum înainte. V-am mai spus și în videoclipul anterior că în această poveste, în povestea Moldescu sau drumul Moldescu, nu sunt implicată doar eu, este și iubitul meu Alin, cu care sunt împreună de 5 ani. În acest moment am reușit să ne achiziționăm un teren în apropiere de Roman, într-o zonă foarte frumoasă, plină de natură. Salutare! Ne-am cumpărat teren pentru casă, aici va fi atelierul Moldescu. Vedeți ce priveliște frumoasă avem în spate. V-am lăsat un pic în aer cu noutățile despre Moldescu sau planurile de viitor. Urmează să ne construim casă și atelierul va fi în casă, bineînțeles.
Abia așteptăm. O să fie un drum foarte lung. Cu siguranță avem nevoie de foarte multe resurse financiare și probabil construcția va începe anul viitor, dar îmi doresc să vă iau și pe voi în acest parcurs să vă arătăm cu ce o să ne confruntăm, că nu va fi un drum ușor cu siguranță. Dar mergem înainte. Stăm la un atelier cu geamuri mari, care să aibă intrare din stradă și în care clienții noștri să poată intra, să fie un spațiu foarte primitor, să avem diverse tipuri de materiale și diverse modele, toate pentru lenjerii de pat, în care să puteți veni și să simțiți calitatea materialelor cu care lucrăm. Iar pe lângă aceste planuri destul de evidente, eu îmi doresc foarte mult în spatele casei un spațiu de foc, ca în sezon să facem atât dulcețuri din fructe naturale și produse local, cât și zacuști, toate coapte la foc mic, la ceaun cu chirostei. Acum, ce înseamnă oprirea? Sunt sigură că foarte mulți dintre voi, cum am observat în ultimele videoclipuri pe care le-am postat deja pe Instagram, Facebook și TikTok, veți spune de ce am închis, de ce nu am continuat să facem lucrurile pe care le făceam și să facem aceste lucruri în paralel. Adevărul este că atunci când ești prins într-un ritm constant de producție, nu mai ai timp să vezi stânga-dreapta, nu mai poți fi creativ, nu mai poți să te dezvolți, nu mai poți face nimic din aceste lucruri pentru că concentrația ta principală este înainte. Era un ciclu. Veneam la muncă, răspundeam la mesaje, preluam comenzi, tăiam materiale, împachetam, trimiteam colete. Nu aveam timp să facem nimic care să ne ajute să ne dezvoltăm. Practic ne învârteam în același loc. Primeam materiale, primeam comenzi, prelucram materialele efectuând comenzile, trimiteam comenzile și o luam de la capăt. Primeam iar materiale, primeam comenzi, le prelucram, le împachetam, le trimiteam și o luam din nou de la capăt. Și când simți că nu mai crești și nu mai poți să te dezvolți, cred că cea mai bună decizie este să ai curajul să spui stop și să te oprești. Iar acum, ce vreau să fie foarte, foarte clar, este că Moldescu nu a dispărut dintr-o dată. Moldescu este în continuare aici, dar în acest moment trece printr-o transformare, printr-o nouă etapă. Și mi-ar face plăcere să fiți alături de mine, atât pe canalele mele de Instagram, Facebook, TikTok, pe care mă puteți urmări, mă găsiți încă sub denumirea Moldescu, dar și pe canalul acesta de YouTube, unde îmi doresc foarte mult să împărtășesc lucrurile prin care am trecut până în acest moment și lucrurile care m-au ajutat să ajung aici. Dacă v-a plăcut videoclipul, vă rog frumos să lăsați un like și un comentariu. Chiar sunt foarte curioasă să știu ce v-a plăcut, ce nu și ce v-ar plăcea să vedeți pe viitor pe acest canal. Nu uitați și să vă abonați pentru a fi alături de mine în această nouă etapă din viața mea. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem în videoclipul următor!